Unul dintre cele mai așteptate momente din viața unui adolescent care pășește în cea mai frumoasă etapă din viață la această vârstă este Balul Bobocilor. Seria evenimentelor la nivelul reședinței de județ a fost deschisă de Colegiul Național Decebal. Aseară, sute de elevi și profesori au participat la Balul Bobocilor, fie în calitate de concurenți, fie susținători. Organizatorii au ales ca temă în acest an Around the World, adică în jurul lumii. Fiecare pereche de boboci a reprezentat câte o țară din lume. Concurenții au pregătit mai multe probe, au cântat, au dansat, ori au interpretat diferite scenete. În final, au fost desemnați și câștigătorii. În primul rând, mulțumesc prietenilor mele care stau acolo în spate și mă așteaptă, și Darii Băluș, cum am mai spus, dar și domnilor profesori care m-au încurajat să vin, alături părinților, care de asemenea m-au susținut foarte mult. Eu cred că este important pentru fiecare dintre noi să găsească fericirea proprie într-o pasiune pe care să și-o susțină și să se poată exprima prin artă, prin dans, prin muzică, fiecare prin propriul lui fel. Eu sunt la Decibal din 5-8 și cumva nu a fost foarte diferit. Acum Decibalul a devenit o a doua mea casă și să fii bobocel e ca și cum ai înflori din nou, ca un fionix. A fost într-adevăr o bucurie și cumva o împlinire, având în vedere că de mici, din clasa 5-a veneam aici și ne uitam la colegii noștri mai mari și acum am avut șansa să fim pe această scenă și să facem ce știm mai bine. Nu, sincer, nu. N-am visat? Nu, la început nici nu eram hotărât să participăm la bal, dar am zis că nu avem nimic de pierdut și chiar este o experiență frumoasă și încurajăm cât mai multă lume să participe. Ediția 2024 a Balului Bobocilor la Colegiul Național Decebal din Deva s-a încheiat. A fost o ediție de succes și lucrul acesta mă bucură foarte mult. Cam fiecare an decebaliștii au pregătit un spectacol reușit. Bobocii s-au distrat, sala a fost arhiplină, părinții s-au bucurat și iată că putem păși în noul an și putem să începem activitatea didactică fără griji. Vă mulțumim!